Istoria migrației lipovane este diversă, ea a fost cauzată de schisma de la mijlocul secolului XVII, care a făcut ca o parte din credincioși să părăsească Rusia. Termenul veche credință se referă la bisericile și comunitățile religioase care nu recunosc reformele lansate în Biserica Ortodoxă Rusă în secolul XVII de către Patriarhul Nicon. Trebuie menționat că există mai multe țări în Europa în care lipovenii ruși s-au adăpostit după scindarea bisericii. Există așezări lipovane rusești în Ucraina, Bulgaria, Ungaria, Turcia și chiar în SUA, China și Uruguay. Începând cu anul 1653, Patriarhul Nicon al Rusiei a implementat o serie de reforme ale ritului religios menite să purifice ortodoxia rusă de presupusele influențe occidentale și să aducă biserica rusă mai aproape de cea greacă, considerată de patriarh ca un standard al ortodoxiei. Patriarhul ajunsese la aceste concluzii după discuții cu cei mai învățați prelați greci, pe care i-a invitat la Moscova pentru sfaturi. Astfel, savanții Constantinopolului și Chievului l-au convins pe Patriarhul Nicon că textele aparținând cărților liturgice rusești se abatuseră de la presupusele cărți originale grecești. Ei urmăreau o schimbare în care Rusia nu ar fi trebuit să fie independentă din punct de vedere religios, ci ar fi trebuit să fie modelată în întregime de greci. Prin urmare, Patriarhul Nicon a ordonat emiterea de noi cărți liturgice în conformitate cu reformele. În loc să fie revizuite după vechile manuscrise slave și grecești, noile ediții liturgice au fost, de fapt, traduse din edițiile grecești moderne, tipărite în Veneția catolică. Se nasc disensiuni între reprezentanții bisericii oficiale, adepți ai reformelor, și credincioși păstrători ai vechii rânduieli. Amploarea disputelor dintre aceste două categorii religioase stă la baza scindării bisericii ruse și a apariției unei comunități religioase în societatea pravoslavă, staroverii credincioși ortodoxi de rit vechi. Toți cei care s-au împotrivit revizuirii cărților și ritualului religios au fost anatemizați și declarați eretici. Pentru trecerea la noul rit, țarul Alexei Mihailovici a intervenit în forță, punând în mișcare întreg arsenalul represiv de care dispunea, recurgând chiar la arderea pe rug a tuturor celor care refuzaseră reformele. Ei au continuat să vorbească în limba rusă veche, să se închine cu 2 degete în loc de 3 și să-și păstreze barba. În ciuda persecuției severe din partea autorităților, mulți dintre rușii care încă practicau vechiul ritual, numit astăzi raskolniki, în rusă înseamnă schismatici, nu au renunțat și s-au refugiat în alte teritorii. Mulți au migrat spre nord pentru a se refugia în pădurile mlăștinoase din nordul Rusiei, unii la vest în Uniunea Polono-Lituaniană, unde se poate bucura de libertate religioasă, iar alții în taiga siberiană, cunoscuți de autoritățile locale sub denumirea de lipoveni, filipoveni, de la Filip Pustoviat, unul dintre liderii lor. Aceștia și-au păstrat limba, obiceiurile și credința, fiind divizați atât pe criterii religioase. În 1690 s-au împărțit în popovți popiști și bezpopovți nepopiști, cât și etnice, rușii mari moscoviți, răscolnicii propriu-ziși, cazacii zaporojeni, haholii sau ucrainienii necrasovții. Migrația vechilor credincioși ruși în România a avut loc în 3 valuri. Primul val a avut loc la sfârșitul secolului XVII și începutul secolului XVIII. Rușii care au format primul val au venit din diferite state și orașe din Rusia, în special din așezările din jurul Moscovei, dar și din alte zone precum Sankt Petersburg, Nijni Novgorod, Kaluga, Tula și Smolensk. Punctele de întâlnire în care toate aceste grupuri s-au intersectat au fost orașele Starodubie și Vedka din Rusia de Vest
și Belarusul de Est de astăzi, care au devenit un centru important pentru grupurile ortodoxe vechi, unde au stabilitate temporară, mai târziu au călătorit prin Ucraina și în cele din urmă au ajuns în Bucovina de Sud, unde s-au stabilit și au construit noi sate în zonă. Acesta este grupul din care provine cel mai probabil omonimul Lipovan. Potrivit lui Vascencoții, cuvântul lui Lipovan este legat de numele grupului religios al lui Filip Pustosviat, care a fost un lider spiritual ce a ghidat refugiații în prima migrație din Rusia prin Ucraina și se crede că a fost fiul unui preot rus din Suzdal, Nikita. A urmat apoi al doilea val de migrație, în secolul XIX, din Bucovina în delta Dunării, din cauza invaziei ruse a Poloniei, la acea vreme în care un procent semnificativ din comunitatea lipoveană bucoviană a călătorit prin Moldova de la nord la sud și s-a stabilit la Dunăre, unde au acceptat obligațiile militare și au devenit cazaci. Al treilea val a avut loc în prima parte a secolului XVIII și a durat până în prima treime a secolului XIX. S-a format prin migrarea cazacilor Necrasov de pe pământurile lor originale din sudul Rusiei în delta Dunării. Până în 1737, sute de mii de refugiați din sudul Rusiei s-au stabilit în Cuban, mulți alăturându-se necrasoviților. Dar în jurul anului 1737, acțiunile militare ale necrasoviților au încetat brusc. Deoarece cazacii necrasoviți erau vechi credincioși, ei erau persecutați de autoritățile ruse. Conștienți de faptul că trupele ruse se apropiau de râul Cuban, unde se stabiliseră cazacii, comunitatea necrasovită a trebuit să caute alte teritorii, așa că s-au mutat în Imperiul Otoman, care oferea libertate religioasă aproape necondiționată, cu excepția faptului că trebuiau să plătească o sumă mică ca taxe. S-au stabilit inițial între Nistru și Dunăre, iar mai târziu, în 1740, în sudul Dunării, în sate precum Sarichioi și Dunavățul de Sus. Pe teritoriul României, Starovers s-a îndreptat în două direcții. La nordul orașului Iași și în Bucovina, anexată de Austria, și la sud, în jurul Tulcei, în Dobrogea, care a fost sub stăpânire turcă până în 1878. Toleranța de care au dat dovadă autoritățile austriece și turcești față de religie, împreună cu beneficiile acordate migranților nou-veniți, au fost menite să-i determine să se stabilească în regiunile mai puțin prietenoase, departe de teritoriile lor natale. În prezent, există zeci de orașe și sate în estul României cu o populație compactă de etnie rusă, cunoscută sub etnonimul rușilor lipoveni. Populația rusească din Dobrogea se compunea, în a doua jumătate a secolului XIX, îndeosebi din lipoveni, scopiți, molocani, cazaci rascolnici, denumiți și ignat cazaci sau necrasovi, barabulnici, hatnici, stabiliți după schisma niconiană în localitățile Sarichioi, Slava, Rusăilovcali, Dunavăț și mai târziu în localități din delta Dunării, cum ar fi Mila 23, unde întâlnim grupurile Sfiștovca și Periprava. Precizare: rutenii trăiesc în Moldova dincolo de Prut, haholii trăiesc în Sfântul Gheorghe, Dunavăț, Murighiol, iar în Crișan și Karaorman sunt ucrainenii. Cazacii au emigrat în Dobrogea în două perioade, prima în a doua jumătate a secolului XVIII și din nou la începutul secolului XIX. Staroverii care s-au stabilit în satele din Dobrogea erau deja cunoscuți sub numele de lipoveni la acea vreme, în timp ce ceilalți au fost numiți cazaci Necrasov. Cazacii Necrasov sunt descendenții cazacilor de pe râul Don, care, conduși de atamani curajoși, au luat parte la unele dintre cele mai mari rebeliuni din istoria Rusiei. Revolta condusă de Stepan Razin,
supranumit atamanul săracilor, la 1670, cea condusă de Condrati Bulavin în 1708 și cea condusă de Ignat Necrasov în 1708. În 1660, cazacii din Don, conduși de atamanul Stepan Razin, au început să jefuiască zona Mării Negre, stabilindu-și tabăra în mlăștinile și limanii din jurul lacului Razelm și atacând navele comerciale sau hărțuind navele de luptă turcești. Încercările guvernului de a controla acțiunile militare ale cazacilor din Don și de a incorpora în armata rusă au generat de asemenea rebeliunea finală a cazacilor Starover, care a fost condusă de Emelian Pugaciov pe la 1773. Pentru a supraviețui timp de secole, cazacii și-au oferit serviciile ca mercenari celui mai mare ofertant sau oricui le servea cel mai bine interesele la un moment dat. În secolul XVI au putut fi întâlniți atât în armatele ruse care luptau împotriva tătarilor în încercarea de a recupera teritoriile rusești aflate sub stăpânire tătară, cât și în armata tătară care cucerea teritoriile rusești. Ei vor fi atât printre trupele otomane care fac presiune asupra Hanatului Crimeii, cât și în armata adunată de Poarta Otomană împotriva rebelului Ion Vodă al Moldovei. Etnonimul Lipovan s-a născut în Dobrogea și de acolo s-a răspândit în Moldova și ulterior a ajuns la Starovers din Bucovina. Prima utilizare oficială a etnonimului Lipovan este datată de specialiști în 1784, când a fost folosit într-un raport al generalului Karl von Etzenberg, prezentat Centrului Militar din Bucovina în 1784. Geneza etnonimului Lipovan are multe ipoteze pe care le prezentăm în continuare. O idee legată de originea acestui termen a fost lansată în 1855 de Camille Allard, care a afirmat că acesta a derivat din rusescul lipone, care înseamnă cel care face comerț, lipovenii făcând comerț cu pește. Episcopul Melchisedec, autorul primei mari lucrări românești care tratează problema Starovers conform analizei făcute de profesorul Victor Vascenco, a ales să-l numească pe Lipovan orice adept al vechii credințe, orice creștin de rit vechi, orice starover sau sectar. De aceea Melchisedec îi numește lipoveni pe toți cei creștini care s-au opus reformelor niconiene, atât oamenii din Rusia, cât și cei care s-au stabilit în afara Rusiei. Potrivit lui Melchisedec, termenul Lipovan derivă de la numele primilor ruși schismatici, filipiști sau filipovți, care în prima jumătate a secolului XVIII au emigrat în Moldova. În viziunea episcopului, termenul Lipovan ar deriva din acest termen filipiști, care, după cum subliniază episcopul, a devenit atunci generic pentru toți sectanții ruși care au emigrat aici în diferite timpuri. O altă ipoteză leagă termenul Lipovan de cuvântul lipa, care în rusă înseamnă tei. Lemnul acestui copac a fost folosit de starovers ruși pentru a face diverse obiecte de uz casnic sau icoane în stil bizantin. Unul din locuitorii comunității lipovane din Ghindarești, județul Constanța, declara că primii ruși care au venit în zonă au găsit multe păduri cu tei numite lipa. Crucile crestichii erau făcute din lemn de tei și lipovenii nu se despărțeau niciodată de ele. Le-au primit la botez și le-au purtat la gât toată viața. La fel este și astăzi, doar că lemnul a fost înlocuit cu metal. Mai mult decât atât, teiul cu florile sale galbene parfumate poate fi considerat ca aducând noroc poporului lipovan, ținând cont de faptul că se ocupa și de apicultură. Ducând ideea mai departe, aflăm că mierea făcută din flori de tei este cunoscută sub numele de lipec. Teiul este un adevărat simbol al longevității și este răspândit pe scară largă în partea europeană a Rusiei și Caucazului,
unde au fost identificate 17 specii. În opinia lui Victor Vascenko, filipii sunt staroverii ruși întâlniți în 1700 în Lituania, respectiv Prusia Orientală, Polonia, sub îndrumarea lui Filip, numit Pustosviat. Acest Filip apare a fi părintele spiritual al Filipovan Starovers. Cercetătorul Feodor Chirilă spune că termenul lipovan este de origine românească, fiind compus din substantivul rus lipa și sufixele românești ovan, ovean, oveni. În toponimia românească există multe exemple bazate pe etnonimul lipovan. Lipovan lângă Pașcani, Lipovan lângă Botoșani, Lipovan în județul Neamț, Lipovan în Suceava, Lipovan în Vaslui. Este de remarcat că, deși pe teritoriul României există și alte orașe sau sate derivate de la baza Lipova, cum ar fi Lipovul de Sus, Lipovățul, Lipieni, acest lucru nu înseamnă că populația lor este de origine rusească. Mai mult, toponimul Lipova, întâlnit în Banat, nu are nimic de a face cu lipovenii dunăreni și totuși locuitorul unui astfel de sat poate fi numit lipovan, așa cum un locuitor al Banatului este numit bănătean. În România, etnicii ruși descendenți ai primilor starovers care au luat calea exilului se numesc lipoveni ruși. Lipovenii, descendenți ai vechilor starovers emigrați din Rusia pe teritoriul țării noastre, nu admit să fie numiți doar ruși. Acest lucru explicându-se prin faptul că în actele oficiale sunt persoane de naționalitate rusă care au ajuns în acest spațiu geografic în circumstanțe și alte stări istorice față de cei care se numesc lipoveni. În acest sens, profesorul Ivan Evseev subliniază că rușii, nu lipovenii, sunt descendenți ai imigranților ruși după 1917 sau ai celor rămași pe teritoriul României după cel de-al doilea război mondial. Aceștia aparțin Bisericii Ortodoxe Ruse, dar nu descind din starovărurile persecutate ale regimului țarist, din motive religioase. Lipovenismul se constituie drept un sistem de subgrupuri delimitate în general pe baza nuanțelor convingerilor religioase sau rituale, cu granițele mai mult sau mai puțin permeabile, aflate în relații de acceptare, conflict sau competiție. În prezent, în Dobrogea există subgrupurile lipovenilor popovți, bespopovți, hatnici, nemoleți. Privitor la casele acestora, interiorul locuinței și masa reprezentau pentru lipoveni spații în care trebuia păstrată curățenia ritualică, chiar dacă acest deziderat poate genera izolare. Facțiunile conservatoare nu acceptă să stea la aceeași masă cu adepții altor curente religioase, fie ei și staroveri cu opinii diferite, nici să folosească aceeași veselă. Și astăzi nemoliacii, cunoscuți în Mahmudia și sub numele de lipoveni care beau dintr-un singur pahar, nu beau apă și nu mănâncă după altă persoană din același vas, nu mănâncă zahăr și nu primesc pomană. Servitul mesei constituie un moment ritualizat la care este necesar participarea întregii familii. Se mănâncă în tăcere, nu înainte de a fi spusă rugăciunea și de a se închina în fața icoanei sau de a efectua semnul crucii. În general, cel mai vârstnic participant la masă rostește rugăciunea lui Isus, celelalte persoane răspunzând Amin. Finalul mesei este marcat din nou de o rugăciune. Mesele principale ale zilei sunt saftrac, masa de dimineață, obed, prânz și vecera cina. Bucătăria lipovenească folosește un număr limitat de ingrediente. Se remarcă produsele din grâu sau făină de grâu, pâine, plăcinte fierte, prăjite sau coapte, cuteaua, diferite forme de pâine liturgică, legumele și leguminoasele, preparate în special sub formă de ciorbe. Carnea se gătea de obicei de sărbători sau la evenimente importante,
din ciclul vieții. Peștele se bucură de o mai mare căutare, multe zile de miercuri și vineri din an în care are loc dezlegare la preparat din pește proaspăt sau uscat. Credincioșii țin postul săptămânal în zilele de miercuri și vineri, cu excepția perioadelor dezlegate. Pe lângă călugări și măicuțe, unii staroveri postesc și în ziua de luni pentru a se vindeca de boală sau pentru a primi ajutorul divinității în anumite situații grave. Grupul etnic al rușilor lipoveni din Dobrogea, locuind în câteva sate, dintre care cele mai importante sunt Giurilovca și Sarichioi, pe malul lacului Razelm, și Slava Rusa și Slava Cercheza, adăpostite în codrii Babadagului, a păstrat un costum în care se pot regăsi elemente vechi ale costumelor cu care au venit din Rusia centrală. Costumul femeiesc a păstrat ceva mai multe elemente din vechiul port. Toate piesele din costumul femeiesc, că de altfel și cele ale costumului bărbatesc, sunt croite din materiale produse de fabrici. Materialele palotno, panza, bărhat, catifea, solc, matase, sucno, postav, salon, stofa subtire, sunt viu colorate monocrom sau cu flori mari. Principalele piese ale costumului lipovenesc femeiesc sunt rubașca, cămașă, din pânză albă, croită destul de largă, cu crețuri multe la gât și umar, având cusături decorative colorate la partea de jos a mânecilor și la gât. Iubca de pânză albă, lungă, cu dantelă la poale, care se poartă sub o altă fustă, numită tot iubcă, croită dintr-un postav subtire, încrețită tare la mijloc și cu benzi altfel colorate la poale. Câteodată în locul fustei de postav, pe deasupra cămașii și a fustei de pânză, se poartă subca. Subca, rochie, lungă până la glezne, are o croială amplă din 7 foi încretite, amintind într-un fel de sarafan, partea de sus fiind mult răscroită sau având chiar proima, bretele. Pois, cordon sau bete, din lână sau mătase, țesut sau împletit, cu care se încinge mijlocul. Pe deasupra se purtau o varietate apreciabilă de haine mai groase sau mai subțiri, potrivite cu anotimpul, între acestea putând fi amintite cofta, haina, din stofă subțire de lână sau bumbac, scurtă până peste talie, încheiată în față, cu mâneci lungi, neavând guler, tivită pe margini cu dantela de culoare iunii, cu faica scurtă din mătase de culoare iuni, vătuită cu lână, cu talia foarte sus, cu maneci lungi de la talie în jos, fiind matlasată și încrețită și având o croială evazată. Zapanul, șorț, de mătase sau stofă subțire, croit drept în vechime, iar mai recent încrețit, și un buzunar și care se purta peste iubcă sau subcă, ciulchi, ciorapii, împletiți din lână neagră lucioasă. Cipcic, boneta, de mătase matlasată pe margini, este folosită pentru prins parul. Salic, basma de casmir, se pune peste cipcic. Caseac, basma, în 3 colțuri de mătase colorată cu ciucuri lungi. Plotocul chistia stai, basma cu ciucuri, de mătase multicoloră care se purta peste chicica, boneta de pânză. În ansamblu, costumul femeiesc lipovenesc păstrează structura vechiului costum rusesc din zona Moscovei și a Volgăi centrale, ținuturi de unde au venit lipovenii. La fel și costumul lipovenesc bărbătesc a păstrat unele elemente vechi rusești, rubașca, cămașa, de pânză colorată în tonuri vii sau de mătase lucitoare încheiată în față, mânecile terminate cu manșete înguste. Stani sau briuchi, pantalonii, nu au o croială specifică, doar că erau purtați în cizme. Pois, cordon,
asemănător cu cel femeiesc, fiind împletit sau țesut din lână sau mătase și care se pune peste rubașcă. Pinjac, haina, se purta pe deasupra fiind scurt din stofă. Padiovca sau padeuca, haină lungă, din stofă groasă albastru închisă, croită ca un caftan puțin evazat, cu clin fiind socotită haină de sărbătoare azi. În picioare purtau ciorapi de lână și cizme, iar pe cap pălării și căciuli de astrahan. Însemnele identitare ale rușilor lipoveni pot fi observate și în cadrul motivelor care decorează frontonul caselor. Frontoanele din lemn au ornamente traforate cu motive geometrice, florale sau zoomorfe, care se regăsesc și în decorul capitelurilor de la stâlpii prispei. Pazile sunt și ele decorate cu traforări dantelate, puse în evidență de cromatica vie a vopselei, care poate fi bleu, verde sau albastră. Un element specific în arhitectura tradițională a caselor rușilor lipoveni îl reprezintă lejanca. Denumită și sobă sau cuptor întins, lejanca este folosită atât ca sursă de încălzire, cât și ca pat în zilele friguroase. Lejanca, de la cuvântul lejat, asta culcat, este un fel de pat din pământ construit în prelungirea sobei, care, datorită unei construcții ingenioase, comunică cu soba și se încălzește cu aceasta. De-a lungul timpului, lejanca nelipsită din arhitectura interiorului lipovenesc a suferit unele modificări, iar în prezent se construiește doar din plăci de teracotă. Bania este o anexă, care nu lipsește din arhitectura tradițională a caselor rușilor lipoveni. Se spune că bania este foarte importantă pentru rușii lipoveni, astfel că, atunci când o familie își construiește o casă, baia cu aburi este prima încăpere pe care o ridică. Bania sau baia neagră nu lipsește din gospodăria lipovenească, fiind o marcă identitară a acestei etnii, moștenită din perioada veche rusească. Specialiștii spun că baia cu aburi a devenit o adevărată instituție de sănătate. Bania era construită în curte, la o anumită distanță de casă, pentru a fi evitat pericolul unui incendiu. Prima încăpere a băii este predbanicul, un fel de vestibul în care cei ce se îmbăiază își lasă hainele și prosopul. Muzica tradițională a lipovenilor din România pune în evidență rădăcinile slave adânci, acestea reflectându-se în muzica polifonică utilizată în tehnica tradițională numită voce albă sau cântare albă, cântată de coruri de femei și ocazional de bărbați sau mixte. Această tehnică produce un sunet luminos, puternic și bogat, fiind comună pentru cele două regiuni rusești din România. Cu toate acestea, în ceea ce privește lipovenii Dobrogei, o parte semnificativă a repertoriului tradițional constă din cântece ale cazacilor sau în care sunt menționați cazacii.